Vă spun tuturor, Hristos a înviat, suntem în a doua zi a sărbătorii învierii Domnului nostru Iisus Hristos și gândul meu se îndreaptă către bisericile pe care le slujesc, către frații cu care am avut și am părtășie și cu care de o vreme încoace, din cauza condițiilor la nivel de țară, la nivel de lume, suntem privați de acest drept de a ne întâlni în cadrul adunărilor publice, în casele de rugăciune. Vă spun tuturor acelor frați din Cămărzana, din Negrești, de la Biserica Iisus Lumina Lumii, din Vama, din Racșa, din Vile Racșei, din Gherța Mare, vă spun tuturor Dumnezeu să vă binecuvinteze. Sper că sunteți în pace și în liniște și că vă bucurați împreună cu familiile voastre. Dumnezeu să lase pacea Lui, mângâierile Lui, Dumnezeu să ne ajute să ne apropiem în aceste vremuri de El. Eu cred că unul din îndemnurile pe care Domnul Iisus Hristos, înviat din morți, le-a spus ucenicilor, a fost foarte potrivit și este potrivit și pentru creștinii din zilele noastre. El le-a spus: bucurați-vă. Vedeți, bucuria nu depinde de circumstanțele prin care trec oamenii. Domnul Iisus Hristos a spus unor ucenici care erau închiși în casele lor, care tremurau de frica iudeilor, unor ucenici triști, deznădăjduiți, descurajați, le-a spus: bucurați-vă. Pentru că bucuria nu depinde de circumstanțe, ci depinde de Fiul lui Dumnezeu. Chiar dacă Domnul Iisus a făcut bine și s-a întors binele cu rău, chiar dacă a fost implicat în cel mai nedrept proces civil, chiar dacă a fost judecat și condamnat pe nedrept, ucenicii trebuiau să se bucure, pentru că bucuria lor era legată de întâlnirea cu Domnul Iisus. Vedeți, în Filipeni, la capitolul 4, cu versetul 4, Apostolul Pavel spune: bucurați-vă totdeauna în Domnul, iar zic, bucurați-vă. De unde și-a scris epistola aceasta, cunoscută și ca epistola bucuriei, apostolul? De undeva din condiții de lux, din condiții extraordinare? Dimpotrivă, această epistolă, în care apare de 16 ori cuvântul bucurie, a fost scrisă în cele mai negre, în cele mai sumbre condiții, într-o închisoare romană probabil, într-o celulă întunecată, în condiții grele. Apostolul se gândea la lucrarea lui Dumnezeu, se gândea la bisericile pe care nu le poate vedea, se gândea la problemele care erau acolo în bisericile pe care le-a întemeiat prin predicarea Evangheliei și prin chemarea pe care a primit-o de la Dumnezeu. Se gândea la lupii aceia răpitori care au intrat în biserică. Se gândea la atâtea cetăți și atâtea orașe care ar fi putut auzi Evanghelia. Și acolo, în condițiile acelea grele, în condițiile acelea de izolare, Apostolul Pavel spune: bucurați-vă. Pentru că până la urmă bucuria este o alegere. La fel în 1 Tesaloniceni, capitolul 1, cu versetul 6, ne spune tesalonicenilor că ei au primit cuvântul lui Dumnezeu în mijlocul multor necazuri, cu bucuria care vine de la Duhul Sfânt. Vedeți, atunci când Duhul Sfânt coboară în noi, El coboară cu bucurie. Dar ca să coboare Duhul Sfânt cu bucurie, trebuie să avem un timp de pocăință. Timpul acesta este un timp în care putem să ne gândim la lucrurile care trebuia să le facem și nu le-am făcut în lucrarea Domnului. Timpul acesta este un timp în care putem să ne gândim la acele relații frânte și la cei frați care poate ne-au amărât sau pentru care n-am mulțumit Domnului.
sau pe care poate am disprețuit. Și să ne gândim la acele relații din perspectiva Scripturii și din perspectiva dragostei lui Dumnezeu. De ce să nu recunoaștem de multe ori în timpul care s-a scurs, în anii care s-au scurs, am pus accentul mai mult pe casa de rugăciune și nu pe relația cu Dumnezeu de zi cu zi. Am pus accentul pe relația cu Dumnezeu în slujbele publice de închinare și am neglijat de multe ori odăița și altarul. De ce să nu recunoaștem slujirea noastră nu s-a îndreptat așa cum ar trebui la o lume de oameni pierduți care nu-L cunosc pe Dumnezeu și ne-am mulțumit doar cu slujirea publică. Aceea, atunci când noi ne pocăim, bucuria lui Dumnezeu vine în inimile noastre. Domnul Iisus a spus către ucenici: nu vă bucurați că dracii vă sunt supuși, ci bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în cartea vieții. De asemenea, atunci când temnicerul din Filip a primit cuvântul lui Dumnezeu și când a venit cu pocăință înaintea lui Dumnezeu, spune că s-a bucurat împreună cu toată casa lui. Poate unii sunteți supărați pentru că sunteți bolnavi. Unii nu mai ieșiți de câteva săptămâni din casă. Unii poate vă confruntați cu durerea pentru plecarea celor dragi din lumea aceasta. Unii sunteți despărțiți de țări, de ape, de mări, de oceane, de cei dragi și unii ați vrea să vă reîntâlniți și poate nu mai este posibilitate. Vreau să vă spun că Domnul Iisus vine în mijlocul nostru și în mijlocul caselor noastre, cum a venit în mijlocul ucenicilor. Și spune: bucurați-vă! Să ne ajute Dumnezeu să ne bucurăm în El, să ne bucurăm în Duhul Sfânt și să ne bucurăm de familiile noastre, să ne bucurăm de toate binecuvântările pe care Dumnezeu le-a rânduit pentru noi. De asemenea, Domnul Iisus spune: pace vouă. Atunci când se întâlnește cu acești apostoli, acești ucenici speriați, timorați, frământați, neliniștiți, tulburați, acești oameni îngrijorați de viitorul lor, acești oameni deznădăjduiți, Dumnezeu le spune, Domnul nostru Iisus le spune: pace vouă. Cum să ai pace când iudeii caută să te omoare? Cum să ai pace când cel în care ai tras nădejde că va fi împăratul lui Israel a fost omorât? Cum să ai pace când atâtea vise sunt spulberate? Cum să ai pace când atâtea nădejdi sunt dărâmate? Cum să ai pace în astfel de condiții? Eu cred că unul din canalele lui Dumnezeu prin care pacea Lui extraordinară coboară în inimile noastre este rugăciunea. De aceea Apostolul Pavel în Filipeni, la capitolul 4 cu versetul 6 spune: aduceți cererile voastre, nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu, prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Și pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Vedeți, faptul că noi am înlocuit altarul și odăița cu televizor, cu Facebook-ul, cu telefoanele, vedem în viața noastră că a adus multă neliniște, tulburare. Știm tot ceea ce se întâmplă de pe un continent pe altul, dintr-o țară în alta. Cunoaștem știrile care vin din lumea de jos și am neglijat știrile care vin din lumea de sus. În știrile care vin din lumea de sus, împăratul stă pe tron. Dumnezeu conduce istoria. Toate lucrurile sunt împreună înspre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu.
În știrile care vin de sus, niciun fir de păr din cap nu cade fără voia stăpânului. În știrile care vin de sus, Dumnezeu iubește oamenii și dovada cea mai extraordinară că Dumnezeu iubește oamenii este faptul că l-a trimis pe Fiul Său să moară pe cruce pentru noi. De aceea să căutăm mai mult știrile de sus. Nu vă umpleți capul oră de oră cu toți morții de pe toate continentele. Nu aduceți toate mizerile lumii în casa dumneavoastră, ci aduceți cuvântul care vine cu pacea lui Dumnezeu. În Proverbe, la capitolul 3, versetele 1 și 2, înțeleptul spune: fiule, nu uita învățăturile mele, căci ele îți vor lungi zilele vieții tale și anii vieții tale și îți vor aduce multă pace. Dacă vrei pacea lui Dumnezeu, vino la altar, vino în cuvântul lui Dumnezeu. De asemenea, pacea lui Dumnezeu vine prin încrederea în Dumnezeu. Tot în Proverbe, la capitolul 3, cuvântul lui Dumnezeu ne spune: încredințează soarta în mâna Domnului. Nu te socoti singur înțelept. Încrede-te în El și El va lucra. De aceea, noi nu trebuie să ne bizuim pe înțelepciunea noastră, ci trebuie să ne încredem în Dumnezeu. Acum se ridică această întrebare: cum să mă încred în Dumnezeu când eu citesc în Psalmul 91 că cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt și se odihnește la umbra celui atotputernic zice despre Domnul: El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Nu trebuie să te temi nici de groaza din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma care umblă în întuneric, nici de molima care bântuie ziua în amiaza mare. 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va apropia. Doar vei privi cu ochii și vei vedea răsplătirea celor răi. Cum să mă mai încred în Domnul când au murit frați de-ai noștri prin această boală sau diagnosticați de această boală coronavirus? Cum să mă încred în Domnul când biserici sau frați din biserici sunt bolnavi, unii sunt la terapie intensivă? Cum să mă încred în Domnul în astfel de condiții? Vreau să vă spun ceva. Psalmul 91 a fost scris pentru poporul Vechiului Legământ. În Vechiul Legământ, binecuvântările erau de natură materială. Și dacă vei asculta de legile mele, va fi binecuvântată postava ta, câmpul tău, holda ta, rodul pântecelui tău. Va fi binecuvântat fătul animalelor tale. Binecuvântările lui Dumnezeu pentru Vechiul Legământ și pentru poporul Vechiului Legământ erau de natură materială. De aceea, ucenicii au fost așa de dezamăgiți pentru că Domnul Iisus Hristos nu le-a împlinit acele așteptări, acele vise de natură materială. Ucenicii de pe drumul Emausului spuneau: noi trăgeam nădejde că El va fi acela care va izbăvi pe Israel. Ei așteptau un împărat, un izbăvitor politic, un om care să aducă slava regatului lui Solomon și a regatului lui David, care să îi elibereze de opresiunea romană și să facă minuni extraordinare prin care toate neamurile să fie cu atenția îndreptată spre poporul Israel. Dar Domnul Iisus le arată că binecuvântarea pe care El o aduce este una de natură spirituală. De aceea Domnul Iisus spune: nu vă temeți de cei ce ucid trupul și apoi nu mai pot face nimic, ci temeți-vă de aceia care ucid și trupul și sufletul în ghenă. Vedeți, cea mai mare
realizare și cea mai mare bogăție și cea mai mare binecuvântare pentru poporul noului legământ este salvarea sufletului. Este mântuirea sufletului. Ce i-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Și apoi în 1 Petru, capitolul 1, cu versetul 7, cuvântul lui Dumnezeu spune: încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul care pierde și totuși este încercat prin foc. În Efeseni, capitolul 6, cu versetul 16, spune: luați și scutul credinței, ca să puteți stinge toate săgețile arzătoare ale celui rău. Ce vrea diavolul să facă pentru creștinul noului legământ? Să-i fure pacea, să-i fure credința, să-i fure binecuvântările pe care Dumnezeu le are prin Domnul Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt pentru El. De aceea, noi astăzi trebuie să ne încredem în Domnul că El ne va ajuta să ne ducem mântuirea până la capăt. Noi nu ne dorim moartea, dar dacă Dumnezeu îngăduie, dacă Dumnezeu hotărăște, suntem gata să plecăm pentru că avem o nădejde a întâlnirii cu Domnul Iisus în slavă. Dacă murim pentru Domnul, murim, și dacă trăim pentru Domnul, trăim. Fie că murim, fie că trăim, noi suntem ai Domnului. Scumpă este înaintea Domnului moartea celor neprihăniți, moartea celor iubiți de El. Vreau să vă spun ceva. Noi nu murim nici din cauza coronavirusului. Noi nu murim nici din cauza războaielor. Noi nu murim nici din cauza cutremurelor, nici din cauza inundațiilor. Noi murim când vrea Dumnezeu. Noi avem atâtea zile cât ne dă Dumnezeu. Și Dumnezeu se poate folosi de orice mijloc ca să ne țină în viață sau ca să ne ducă din viața aceasta. De aceea spune Apostolul Pavel: dacă trăiesc, este de folos pentru voi. Că Domnul ne dă zile, să ne ajute Domnul să trăim pentru folosul semenilor noștri, a familiilor, a bisericii și a lucrării Domnului. La final am câteva recomandări: să nu obosim, să ne supunem autorităților, să încercăm să fim supuși și să dorim lucrul acesta. Așa ne recomandă Apostolul Pavel în Roman, capitolul 13. Deocamdată noi nu suntem puși să păcătuim, ci suntem puși ca să ne îngrijim sănătatea și să nu punem în pericol sănătatea altora. Să ne căutăm unii pe alții. Dă un telefon celui de lângă tine. Întreabă-l dacă are de mâncare, întreabă-l cum se descurcă, încurajează-l. Caută-i pe cei săraci sau încearcă să îi ajuți pe cei săraci dacă au probleme materiale. O femeie a sunat la 112 ca să le spună polițiștilor că moare de foame. Să nu fie acea femeie vecina mea sau vecina ta. Să-i căutăm pe cei săraci. Să ne gândim că Dumnezeu este acela care ne-a dat binecuvântări ca să îi binecuvântăm și pe alții. Nădăjduiesc că ne vom întâlni în pace. Până atunci să fim uniți în Duhul rugăciunii, în Duhul pocăinței, să ne rugăm unii pentru alții și să mijlocim pentru țară și pentru biserici. Dumnezeu să vă binecuvinteze familiile și viețile